Asta e prima lume în care ne învață primarul cum să luăm. După care o să jucăm versus ceilalți. Adică asta e tutorialul. Bun, hai, rămânem aici. Care e treaba cu acest silo? E vorba că nu mai vizi la prețul ăsta mic, e 0,50, un preț micuț, și aștept să mai crească prețul. Dacă tu nu mai vizi, prețul o să scadă, la un moment dat se oprește și începe să crească. Băi, am pornit bine până acum, avem 2000 și ceva, suntem relativ ok, chestia că scade prețul și aici, și nici aici nu e foarte mult. Dar totuși 0,90 e decent. Salutare și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. De data asta avem Turmoil. Dacă nu știi despre ce este acest joculeț, este un joc în care ne alegem un personaj. Uite, de exemplu, pe care să luăm noi. Avem, dar sunt astea 4 caractere. Eu cred că l-are pe Joshua. Ia, asta e că, uite, văd că fiecare. Being the lover sound intelligent, așa, boring and Piece of wayfarer and only fighting așa. Video de vine get along and aha. Ne zice câte ceva despre fiecare în parte. On. Asta ce că ar fi mai bogătan. Mă, dar nu, e totul să le iau pe Joshua, chiar dacă n-are el cine știe ce. Și uite, l-ale pe tipul ăsta. Acum n-aș fi ales una din Daisies, așa, da. Bun, și ne zice, ăsta este primarul. Aici începem noi. Joculețul este despre sonde de alea de petrol, dar de alea de mult. O să vedeți imediat. Și zice așa, hi there, sau, mă rog, viitorul baron al uleiului, ceva de genul. Venim la noi în oraș, industria uleiului va face boom de aici, adică va începe de aici, cumva, ceva de genul. Începem treaba, să dau click pe acest vagon și să ne apucăm de săpat. Iar tipul ăsta ne duce să luăm ulei. Bun, dăm aici. Așteptăm puțin. Asta e prima lume în care ne învață primarul cum să luăm. După care o să jucăm versus ceilalți. Adică asta e tutorialul. Și că bun venit la prima ta asta de minat. Să urmezi instrucțiunile și să cumva să ții cu valul efectiv, adică să nu... Asta avem și prescurtarea, apăsăm pe D și decât dăm click, dar n-avem. Și acolo nu mă las. Ăsta ne caută nou petrol, are un băț. Și el cu bățul detectează petrolul, ca să înțelegeți. Acceptăm să caute tipul ăsta petrolul, după care îi luăm sonda de aici. O punem aici și ne apucăm să tragem o conductă în jos. Nu știu la ce adâncime e, dar e tutorial, vă dați seama că ne dă direct ce ne trebuie. Și acum avem vagon. Cu vagonul cărăm petrolul și îl ducem la fabrică unde îl vindem. Dar ăsta este prețul la petrol. And you brought the cash amount back to... Adică când o să facem 1350, acest tutorial o să se termine. Am lăsat și tutorialul pentru a vedea și voi cum... Să vedeți. Care-i treaba cu jocul, să vă explic puțin jocul. Zice că am făcut treaba bună și că e timpul să ne apucăm de munca reală. Așa. Bun, deci acum ne ducem la Town Hall, adică la primărie, și ne alegem parcela, dar ne batem pe ea. Uite, vedeți, avem parcelele astea. Dar ne putem bate pe un loc din ăsta cu ceilalți participanți, pentru că suntem 4. Eu și ceilalți 3. Unde să alegem noi prima dată? Uite, ne ducem aici. Bun, și eu am ales aici. Și... și aici ne spune despre fiecare. Ce ne spunea și mai devreme ce erau ei. At your price of the first of... Așa. Bun. Păi și de ce nu... nu m-a lăsat la primul să aleg. Sunt hoț. Trebuie să alegem după aia, cred că. La primul nu ne-a lăsat, ne-a pus pe toți grămadă acolo. Bună ziua, așa. Și-a deschis omul bancă și dacă avem nevoie putem să facem un împrumut de la el de la bancă. Pornim toți cu 20.000 bănuți. 20.000 de dolari. Și putem vizita oricând bancherul și să facem un împrumut dacă avem nevoie. Bine, asta mai târziu când o să avem
și ce cumpăra. Vedeți, noi aici avem niște upgrade-uri. De la factory, la workshop și la stable. Stable fiind cu căluții, cu vagoanele voastre. Pe parcursul jocului trebuie să facem upgrade-ul ca să strângem cât mai mult ulei pentru a face cât mai mult bani și o să vedeți voi la un moment dat să cumpărăm orașul. Bun, hai să plecăm la treabă. Trebuie să-i dăm timpul ăstea 2000 de fiecare dată când o să plecăm. Prima dată era tutorial și de-aia n-am dat. Hai de atât. Cine a dat? Pe noi, singurii. Acum trebuie să facem ce ne duce pe noi cap. Ne-a arătat omul cum să face, acum trebuie să facem noi. Bun. Bun, același lucru să facem. Bun, punem 2 în apă, să împătâc, e cel mai simplu, eu așa fac de obicei. Și eu de obicei pun vreo 3 când suntem la început. Mai târziu o să punem 5, o să vedeți și de ce, pentru că să ne grăbim un pic. Care cu 3 sunt suficient. După aia apăsăm R pentru rig. Și la fel ca mai devreme tragem o mică conductă. Vagonul e cu W. Și acum a venit tipul ăsta. Noi avem pe tipul de aici, care ne explică cum să ducem. Vedeți, trebuie să ducem aici sau să dăm pur și simplu de rotiță. Ori dăm click, ori din rotița de la mouse. Ca să ducă petrolul și să-l vândă aici. Mă rog, petrol, uleiul, ce să mai. Bun, ne mai trebuie un rig, îl punem aici. Putem să tragem și din asta conductă, dar ne-ar costa mai mult. Ne-ar costa ceva mai mult. Mă, tată, ia stați voi 2 secundele. Audio vreau. Mă, mai încet un pic. Stai, tată, lasă-mă un pic, așa ce-ar fi. La 10% cât? Deja mă rupeți la urechi pe mine, dar pe oameni ăștia. E suficient. Uei, de cap, unde e, mă, tată? Deci asta e problema, că nu știm unde e exact. Știm că e undeva aici, jos. Acolo. Deci, nivelul să termină pe 31 martie. Deci noi până atunci avem voie să facem petrol din ăsta, ulei din ăsta, ce-o fie. Acolo avem niciun upgrade și nu ne putem grăbi. Bun, și acum avem și posibilitatea de silo. Cu silo, îl luăm și îl punem aici. Mă, tată, că vrea să-l pun acolo, numai la pui să-l pun fix în jumate. Bun, hai, rămânem aici. Care e treaba cu acest silo? E vorba că nu mai vizi la prețul ăsta mic, e 0,50, un preț micuț, și aștept să mai crească prețul. Dacă tu nu mai vizi, prețul o să scadă, la un moment dat se oprește și începe să crească. Și planul ar fi să vinzi când e un preț mai bun. Nu știu cât de bine o să ne descurcăm prima dată, pentru că asta nu depinde de mine, nu prea pot să fac absolut nimic, chiar dacă, să zicem că ai jucat foarte bine jocul sau știi foarte bine jocul, nu depinde de tine. Primul nivel nu prea ai ce să faci. Nu poți să faci investiții mari, nu ai upgrade-uri, nu ai nici măcar pass forward. O să avem mai târziu, o să dăm timpul pe repede înainte să meargă lucrurile mai rapid. Vedeți, acum stăm foarte mult sau cu februarie. Uite, prețul a început ușor să crească. Este aici că în momentul în care o să ajungem la martie, noi trebuie să vindem neapărat, pentru că cel mai probabil o să se umple și silo-ul ăsta. Și mai mult ca sigur nu o să mai avem timp să mai vindem uleiul. Trebuie să scoatem undeva peste 2000 de dolari. Dacă scoatem un pic peste 2000 de dolari, măcar ne scoatem și noi ceva din bănuții cheltuiți. Bine, cel mai bine ar fi fost să scoatem peste 4000. Pentru că am dat 2000 să ne ducă cu căruța tipul ăla până aici, transportul, și cu încă 2000 cu care am început noi. Na, aia sunt în bănuții noștri. Bun. Și acum cred că să mă apuc să vând, că n-am ce face, că nu cred că mai am spațiu. Știți-vă și bine, nu trebuie să facă nici ăsta spirit, vedeți că se umple, uite, se umple. Dacă ajunge la capăt, o să dea pe afară. Primim și amendă și pierdem și uleiul. Deci e de rău. Să mai pun încă 2 vagoane. Toată lumea cară cât de rapid să poate. Cât de repede pot ei să care. Ar trebui să fie suficient pentru că 2 o să golească rigurile acestea, sau mă rog, sontele, iar 2 o să golească silo. Eu sper că o să reușim, să sperăm că avem timp, pentru că vedeți, să mișcă destul de încet treaba. Pot să mai investesc, dar dacă investesc oricum pierd niște bănuți. Hai să mai luăm încă 1 măcar. Avem 5. Și ce bănuți scoatem, aia sunt bănuți.
Noi după aia putem să ne cumpărăm upgrade-ul, putem să facem această conductă mai mare și o să tragă mult mai rapid ulei. Dar în același timp îți trebuie și căruțe mai multe sau upgradate și ele ca să-l transporte mai repede pentru că o să facă spilici. O să putem să facem așa ca o rămurică din el după aia, să se împartă conductele astea la 2, la 3, ca să nu mai pui multe riguri din astea, pentru că îți ocupă spațiu. Acum dacă vreau să pun un silo aici, nu pot, pentru că am pus rigul. Nu o să scoatem foarte mult bănuți, v-am spus, e prima tură, n-am rost să investesc extraordinar de mult, pentru că oricum dau 150 ca să scot 150 și tot acolo sunt. La final ne arată unde erau toate. Asta se și întâmplă. Am reușit măcar să vindem tot. Deci asta e profitul nostru. Deci 2000 era... cam 2000, ci că ar fi. Bun, deci am scos profit de 760, prin dacă s-au descurcat mai bine ceilalți. Văd că au fost mai grav decât noi, un picuț așa. Au fost în cei prea pricepuți la primul nivel. Ăsta e profitul nostru. Deci nu e 4000, e 2000, deci cred că îi dăm tipului ăsta 2000 și practic sunt aia 2000 care începe. Bun, ne salută domnul Fred. Zice că e Fred Metal. Fred Fieru. Tipul ăsta pe scurt ne ajută să ne upgradăm ce v-am spus eu la acele conducte. Uite, de exemplu, luăm să tragem, mărim conducta. Vedeți? Să mărim și conducta. Bine, noi o să dăm niște bănuți să mărim conducta. Bănuți din aia 2000. Și o să tragem mult mai rapid. Ce repede să umple ăsta. După aia avem size la silo. Facem silo mai mare, pentru că s-a umplut. Tot la fel, niște bănuți în plus. Timerul ăsta ne ajută foarte mult, pentru că după ce e plin, vedeți, mai e timerul ăsta. Adică are cumva un capac de presiune, ceva, dar nu rezistă la infinit, până la urmă face pac și el, știi. Dar noi acum n-avem, de fapt, acum dăm sare direct. Iar ăsta e pentru a împărți aceste conducte, cum vă explicam mai devreme, ca să nu umpleți zona cu tot felul de nebuneli. Bun, ce ne trebuie nouă? În prim plan, ăsta ne trebuie. Ăsta și cam atât. Puteți să facem după aia la 3, mai facem încă o dată și așa mai departe. Bun, și Land Auction, în care noi trebuie să alegem terenul cel mai bun. Terenul ăsta e bazat pe numere. Asta cred că o să ne explice tipul ăsta aici, nu mai stau să vă traduc tot, că pot să vă explic eu mult mai bine. Vedeți? Noi am fost cu acest galben. Am avut terenul cu numărul 29. Da? Bun. Deci ăsta de aici. După care a venit Daisy cu verde, iar Blanche, cum o chemau pe aia, cu roșu. Richard a avut cel mai bun teren între noi toți, pentru că a avut 35. Acum, ce o să facă oamenii ăștia 3? Ăștia mai mult ca sigur să se bată pe astea două, pentru că sunt în apropierea terenului 35 și de obicei ai o șansă să fie terenul foarte bun în zona respectivă, adică vecinului să fie, nu știu, 40 sau măcar un 34. E o șansă. Bun. Ce o să fac eu? Eu o să aleg fix aici, în altă parte. Complet în altă parte. Culmea, nu s-au bătut. Mă așteptam să se bată pe el, de obicei să bat, dar cred că ne e un pic mai așa la început. I-am dat 2000 bănuți. Dacă era vorba să, nu știu, ne lua altcineva terenul și trebuia să-l reluăm și noi înapoi, am fi dat mult mai mulți bani. Mai facem o tură și după aia vedem dacă scoate ceva profit. Acum, a mai apărut o fabrică în dreapta. Vedeți, avem fabrica din stânga, iar fabrica din dreapta. E cel mai frumos lucru care se putea întâmpla, pentru că de multe ori, uite, prețul din dreapta e mai mare ca cel din stânga. Eu dacă mă duc acum vând în dreapta, prețul în stânga o să crească, după aia vând în stânga și prețul în dreapta o să crească și așa mă ajută un pic. Bine, poți să ai ghinion și să scadă prețul la amândouă. Poți să ai și ghinion. De ce că acum stăm până pe 30 iunie? Așa, ne spune că așa a deschis și o fabrică și că puteți să vindeți și le. Pe scurt. Acum o să stăm până pe 30 iunie și cred că abia după o să înceapă jocul adevărat, în care ne lasă un an de zile complet. Gen să începem în ianuarie și să terminăm pe 31 decembrie. Plus că o să ne dea și modul ăla de fast forward, să treacă timpul mai rapid. Pentru că acum merge totul greu. Așteptăm paiurea să ne găsească tipii ăștia
locul. You can stop the oil flow by closing valve. You can find the valve button to rig. Da, ne spune că putem să închidem și valva, dar nu știu ce rost ar mai avea. Mă, tipule, nu pot să închid. Nu pot să închid. Nu merge, nu mă las. Hai că m-am lăsat, da. Am greu. Nu vreau un rig. Hai mă, tată. M-a prins când aveam ăsta, gen, nu puteam să dau pe el. Am pus două, dar nu cred că e bine de mânca bani. Sper că una din ele e destul de aproape. Să luăm un vagon pentru orice eventualitate, cazul în care nu nimerim unde trebuie. Hai, e perfect. Prindem aici direct. Ăsta e aproape, e perfect, e și ăsta aproape. Mai erau doi. Puneți, tată, vindeți acum e timpul de vândut. Vedeți, ca să facem upgrade-ul ăsta ne trebuie 74. Și acum am tras o conductă. Am văzut că e timpul bun. Și eu încerc să fac cât mai mult, dar problema o să fie că nu știu dacă o să facă ăștia față. Sper să facă, oricum o să mai cumpăr niște căruțe din astea. Ăsta e momentul nostru. Ai momente în care e peste 1. Dacă e peste 1 e ok. E cel mai bun lucru care se poate întâmpla. Păi, ar fi mai bun și dacă ar fi 20 și 30 și nu supără nimeni. Dar nu o să vedeți, adică cred că un maxim ar fi undeva la un 3. Poate umflat mai târziu, că mai târziu o să putem. Avem niște zăcăminte de gaze și putem să umflăm prețul. Ducem gaz la fabrică și crește prețul, umflă prețul. Să duce la 2, la 3. Ca greu de făcut treaba asta, dar se poate. Mă, tată, dar nu mai aveam și un tip de ăsta, mai punem unul să mai caute, că ce fac cu 2 zăcăminte. Știți că ăștia n-au upgrade deocamdată, că nici măcar mi-a deblocat căsuța aia, că am avut căsuța cu Fred. O să mai avem o căsuță în care ne deblochează upgrade la urâtul ăsta. La Duiger sau cum îl cheamă, tată? Dozer, Duiger. De unde e Duiger, nu știu. La Dozer. Și upgrade-ul la Dozer nu se ne permite să scaneze tipul ăsta până mai jos, că el acum scanează la un nivel. Încă poate să scaneze până pe aici, dacă e aici, asta nu o să observe și bine, mai ratează câte una, eu nu le găsește chiar pe toate. Poate să fie și aici, unde o rate, să mai întâmplă. Nu e prea evoluat la început. Băi, am pornit bine până acum, avem 2000 și ceva, suntem relativ ok, chestia că scade prețul și aici, și nici aici nu e foarte mult. Dar totuși 0,90 e decent. Eu dacă dau 250 acum să cumpăr ăsta, n-am rezolvat nimic. Mai mult ca sigur mai ești pe aici, dar ce să fac, să mă apăs să și conducte, nu e rentabil, că poate să fie, poate să nu fie. Depinde de norocul pe care l-am avut cu locul respectiv. Dacă știam, uite, să mă puneam lângă o zonă de aia, cum am spus eu mai devreme când eram pe hartă, că tipii și de obicei să pune lângă o zonă care a avut petrol și atunci ai o speranță că mai mult ca sigur să găsești ceva acolo. Așa, e greu. O să investești și să pierzi tot și nu e rentabil. Nu dacă mai găsești tipul ăsta ceva. Dacă iese după hartă, poate să mai fie, dar poate să fie foarte jos. Nu știu dacă se merită să mai tragem noi conductă. Oricum noi putem să încheiem ăsta dând aici și... nu mă lași? Păi, ăștia că trebuie să mă lase. Să vedeți că s-ar putea să nu mă lase, știi că să aștept. Înainte știu că puteai să... Da, nu cred că pot să încheie. Nasol. Și ce facem? Să investim un pic? Investim și noi 1000. Avem ce face. Poate dăm de ceva mai jos, dar... Ce speranțe să am că stai și după hartă. Uai, dar ce noroc! E una mare, că pe asta facem chiar pe investiție ca lumea. Bagă, tată. De vedeți? N-am găsit-o pe asta și nu era extraordinar de jos. Dar nu o găsești, nu o detectează. Hai băieți, haide, tată. Haide, oricum avem aprilie, mai și iunie, adică ne ajunge. Avem jumătate de an și după aia o să ne deblocheze și cealaltă jumătate. Cred că după o să putem. Băi, noi oricum o să ne scoatem ceva bănut în asta. Ia, hai să mai mergem și cu asta. Tot la fel, cam 1000, mai mult de 1000 nu cheltuim, băi. Extindere, oricum ne scoatem banii din asta. Mai mult ca sigur, e ăsta 0,74 s-a oprit și sigur o să crească.
poate... Na, când avem noroc, avem, tată, ce să mai cumpărăm toate căruțele. Sper să facă față, că sunt doar 15, aia mi-e vie. Teamă, că nu pot să cumpăr mai multe. Sper să facă față la... Să tragă petrolul fără să facă spilici. A început să scadă prețul aici și scade cam rapid, nu-i frumos în partea voastră. Hai. Cărați rapid. Trebuie să crească prețul undeva neapărat, că altfel investiția noastră e cam degeaba. Hai da, tată. Oricum n-am investit mult și am avut vreo 4000. Ar trebui să facem acum ceva bănuț. La sfârșitul lunii mai trebuie să vindem de urgență. Pentru că o să rămânem cu el și nu face nimic. Ăsta dacă ar mai crește un picuț, că ăsta văd că totul e în jos. Mă ducă și la un 80 și ceva. Hai că poți. Hai da, tată. E bine că astea 3 cred că ne ajung să stocăm aproape tot uleiul. Să mai avem și vagoanele. Dacă nu mai am să duc, o să stocheze și în vagoane. Haide. Haide, tată. 87, e bine. Deci nu, cred că e cam greu, dacă creștea rapid, aveai șansă să fii sigur că nu o să scadă rapid după aia. 93, 4, 5. Hai, apucați-vă că mie că nu terminăm. E 30 iunie, vreau să știu sigur că le-am vândut. 1, e perfect. Bun, vedeți, puteam să mă opresc acolo și mai era ulei. Dar n-avea de unde să știu de existența lui. Mă, dacă riști. Aici depinde de tine. Depinde de tine un pic și de norocul tău. Dacă riști și câștigi sau riști și pierzi. Puteam să și pierd. Gen, pierdeam 1000 de bănuții mei. Aveam 4000 și pierdeam 1000. Dar așa am câștigat 3000 până acum și cred că ne ducem lejer. Cred că am, practic, cred că ne-am dublat și ceva în plus bănuții. Mai ales că acum e de la 1.14, 1.15, deci a crescut foarte bine. De-aia v-am spus că e bine chestia asta, că totuși te ajută, dar mai e și ghinion. Dacă prind să scadă prețul la amândouă fix în momentul în care la tine să termină anul sau luna sau mai știu eu, e de rău. Asta de aici a fost una mare de tot, cred că e mult mai măricică. Nu știu dacă ei s-ar putea să mai fie și pe aici. N-am de să știu, dar oricum ne-am scos o grămadă bănuți. Ne-am triplat practic bănuți. Uite, mai era una aici. Aia e nasă la început, că la început poți să ai multe, dar nu le găsești. Cât de mare e asta. Deci făceam lejer 30.000, cel puțin 30.000 făceam bănuți complet aici. Aveam un profit de 9.000 și ne-am cheltuit cam 6.000, mai ales cu vagoanele și toate alea. Bun, și hai să vedem ce au făcut oamenii noștri. Da. Deci am avut un profit mult mai mare decât ei. Acum a apărut tipul ăsta. Nice to meet you, el e Edward. Ce coincidență. Și tipul ăsta face experimente cu uleiul și cu toate astea. Ăsta e tipul care, v-am spus eu că ne ajută. Îi facem pe urțicea să găsească la adâncimi mai mari. Și ce ne mai trebuie nouă? Ne mai trebuie să găsească mai rapid uleiul. Mai putem să folosim moul ca să găsim ulei. O cârtiță care se duce pe jos acolo și face niște bucățele. Iar noi o să putem să vedem uleiul acolo. Mai avem și scannerul care ne arată complet unde este uleiul, dar ne costă destul de mult. Bun. Cam asta o să fie primul episod. Eu sper că v-a plăcut. Și dacă doriți o serie cu acest joculeț, nu uitați să apăsați butonașul de like, că v-a abonat la canal. Apăsați pe clopoțelul acela pentru a fi notificați în momentul în care o să postez un nou episod. Aveți și grupul de Discord în descriere. Iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!